Realitatea Plus, plusul tău de informație. Spunem bună dimineața Europa. Ai lumea minut cu minut. Îți prezentăm raportul de țară. Fii pe Plus. Realitatea Plus, plusul tău de informație. Spunem bună dimineața Europa. Ai lumea minut cu minut. Îți prezentăm raportul de țară. Fii pe Plus. Realitatea Plus, plusul tău de informație. Spunem bună dimineața Europa. Ai lumea minut cu minut. Îți prezentăm raportul de țară. Fii pe Plus. Realitatea Plus, plusul tău de informație. Spunem bună dimineața Europa. Ai lumea minut cu minut. Îți prezentăm raportul de țară. Fii pe Plus. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine v-am regăsit la o nouă dezbatere aici la Realitatea Plus. Numele meu este Amedeo Oene. Vă propun să vorbim în următoarele aproape 50 de minute despre copii, despre copiii noștri. Vorbim foarte mult despre copii, nu doar aici la televizor, nu doar în presă, vorbim foarte mult despre copiii noștri acasă, cu prietenii, cu cunoscuții, cu colegii, peste tot. De cele mai multe ori ne mândrim cu ei, dar sunt și probleme despre care este bine să vorbim. Din păcate, despre aceste probleme ne cam ascundem să vorbim, ne e teamă, ne este jenă, ne este rușine să le abordăm, fie că e vorba de membrii familiei noastre, fie că e vorba despre cunoscuți, prieteni, lucruri delicate pe care uneori nu vrem să le discutăm, să le abordăm, să le înțelegem și pentru care să căutăm și soluții, sau poate că nu avem priceperea să facem acest lucru. O temă extrem de vastă pe care vă propun să o abordăm astăzi și mă tem că va trebui să continuăm această discuție și în alte emisiuni. Sunt încântat că a acceptat să vină în această dezbatere doamna Ionela Stan, profesor psihopedagog. Bună ziua! Doamna profesor, bună ziua și vă mulțumesc foarte mult că ați venit. Și eu vă mulțumesc de invitație. Se spune foarte adesea că copilul este așa cum este și părintele. Că părintele are un rol extrem de important în felul în care copilul se dezvoltă. Se spune pe de altă parte că mintea unui copil este aproape ca un burete, că absoarbe cam tot ce este în jurul lui, bun, rău, pentru că el nu are suficient discernământ să aleagă ce este bun și ce este rău, și lucrurile pe care le vede, le trăiește, le simte, lucruri care vin din jurul lui, îl influențează decisiv pentru felul în care el se dezvoltă și devine adultul de mai târziu. Mai ales în mica copilărie. Ce înseamnă mica copilărie? Ce segment de mică vârstă? însemnând în primii ani de viață, da, până copilul intră la școală. De aceea se spun cei 7 ani de acasă, de fapt. În perioada aceea, copilul acumulează enorm de multe informații, dar nu doar cognitiv. Pentru că, în ultimul timp, copiii sunt foarte bine la nivel cognitiv. Vorbiserăm atunci de dezvoltare armonioasă, când am discutat cu dumneavoastră și v-am propus tema, pentru că dezvoltarea armonioasă înseamnă pe mai multe niveluri. De o parte cognitiv, intelectual, adică trăim într-o lume a exploziei informaționale, copilul întâlnește la orice pas asta, este foarte ușor, le absorbe repede, nu doar din familie, din media, de la vecini, de oriunde.
Apoi este nivelul emoțional. Copilul la nivelul acesta de vârstă, emoțional percepe toate lucrurile. Da, își vede părinții intrând în casă, de la serviciu, se uite la ei, să vadă cum se simt. Se simt bine, își dau seama, îi întreabă, ești supărat? Dacă îi văd mai triști. Pentru că le percep emoțiile. Apoi este dezvoltarea socială. Copilul are nevoie să își extindă mediul, să iasă din mediul familial. De aceea, știți, acum de câțiva ani se face clasa pregătitoare pentru obligativitatea de a începe de mai devreme, poate chiar de la 5 ani. S-a constatat că sunt unii părinți, pentru că nu este obligat grădinița, nu e un învățământ obligatoriu, și copiii sunt opriți acasă. Ei pierd acest contact cu socialul, da? Cu grupul, apoi cu alte repere de autoritate, în afară de părinți. Sunt mult mai importante în viață dacă stăm să ne gândim aceste părți. Emoționalul, socialul, s-a constatat în ultimele studii la nivel psihologic, de psihologia socială, astea dau succesul în viață. De fapt, să ai o viață fericită. Doamna profesor, nouă ne place să spunem că suntem nouă românilor, la modul general vorbind. Ne place să spunem că știm să ne educăm copiii, că transmitem din generație în generație niște modele de educație care sunt bune. Bătaia e ruptă din rai, lucruri pe care le tot auzim. Dar, pe de altă parte, auzim și despre copii care au rezultate proaste la școală, copii care devin violenți, copii care se izolează de cei din jur. Da. Am avut și recent scandalul copiilor din familia româno-norvegiană care au fost luați și duși la instituțiile statului de acolo pentru rațiuni despre care poate vorbim cu altă ocazie. Ținând cont de toate acestea și mai ales de experiența dumneavoastră deosebită, v-aș întreba așa: cât de buni părinți sunt românii în comparație cu ce vreți dumneavoastră, cu ce ar trebui să fie ei ca părinți, pe de-o parte, și poate pe de altă parte cu felul în care sunt părinți europeni. Că vorbim despre europeni din partea de vest a continentului. Unde stăm? Unde ne situăm? Cât de buni părinți suntem noi românii? Să știți că eu de fel sunt optimistă și acum vorbesc despre ce se întâmplă și în România. Părinții de astăzi au o deschidere mai mare spre ceea ce se numește parenting. Adică și vă referiți, înțeleg, la părinții tineri. De astăzi. Cei care au copii acum în anii câțiva mici, din urmă. Da. Este o deschidere spre a învăța cum să educe copilul de azi, că de fapt despre asta e vorba. Este altfel acest copil. Și eu, ca specialist, că facultatea am făcut-o de mult și înveți niște teorii, merg la cursuri, da? Ca să lucrez și cu acești copii să învăț despre problemele lor de astăzi, despre nevoile lor. Spuneați acolo că se izolează unii. Da, vorbim de anxietate la copil. Probleme care nu erau altădată. Despre depresie. Chiar la copilul mic, de 7 ani. Da? Este adevărat că părinții sesizează problemele astea când încep școala. Pentru că este un alt mediu. Este un mediu cu limite clare. Da? Este un mediu cu program fix. Și copilul are această problemă de adaptare odată la reguli, la limite, o altă problemă la un grup nou. Da? Suntem în România și să știți că e trist, dar copiii învață în clase de 34-35 de copii. Și e rău asta? Da, este rău. Eu am învățat în clase de 35 de copii. Știți, e drept că asta s-a întâmplat, am început școala acum 39 de ani. Erau cu totul alte vremuri. Dar am supraviețuit și am învățat și bine. Majoritatea sunt obișnuiți să fie în prim plan, să fie în centru. O să vorbim despre anumite stiluri. Da? Copilul i-a învățat să, când cere ceva, să îi se ofere în momentul acela.
Când sunt 34-35, el trebuie să învețe să aibă răbdare, că nu atunci îi se poate oferi. Este dificil să se adapteze. Să se adapteze la un timp de lucru. De 45 de minute trebuie să stea în băncuță. Și el nu poate să stea. Da? Chiar dacă se face sub formă de joc. Sunt unele activități care se fac sub formă de joc. Dar jocul ăla are tot un obiectiv. Da? Un scop precis. Pentru a învăța ceva. Se plictisește ușor. Sunt copiii de astăzi și mă refer aici în special la copiii care încep să meargă într-o instituție de genul acesta, grădiniță, școală, primii ani, unde sunt niște probleme de adaptare, de relaționare și așa mai departe. Sunt copii din această categorie de vârstă altfel construiți decât erau copiii de aceeași categorie, să spunem așa, dinainte de 1989? Da. Și de ce? Pentru că biologic, fizic, ei sunt la fel. Sunt la fel, cu siguranță. De asta nici n-am vorbit de această dezvoltare. Ce e diferit astăzi la ei? Diferite sunt nevoile lor. Au nevoie de mai multă atenție, pentru că de multe ori le lipsește atenția acasă, atenția afectivă vorbind. Da? Sunt copii care stau la grădiniță până seara la 6, la școală până seara la 6. Am sfătuit unii părinți, pentru că am observat la copil că dezvoltă o fobie de școală chiar, stând atât de mult la școală, că are nevoie să meargă acasă în mediul lui în care se simte bine. Și am sfătuit să nu mai ține la after school, să găsească o altă soluție. Sunt unii care stau și seara după 6 cu o bonă până la ora 9 când vin părinții acasă. Au probleme de comunicare, da? Depinde ce fel. Unii se izolează, da? Comunicare pasivă, alții agresivă. Le este foarte greu să exprime în cuvinte ceea ce simt și sunt cazuri chiar de atacuri de furie. Da. Înțeleg din ce îmi spuneți dumneavoastră că toate aceste situații absolut triste, absolut dureroase, pleacă de la timpul foarte scurt pe care copilul reușește să-l petreacă cu părintele. Timpul pe care și părintele reușește puțin un tip scurt care, de fapt, să petreacă cu propriul i-ar da și stabilitate. Este vorba despre nevoia copilului de rutină. O rutină în familie, dar un timp petrecut alături de părinți, chiar dacă nu fac mare lucru. Dar știți că astăzi părinții sunt obligați să muncească foarte mult ca să asigure un anumit nivel de viață familiei, copilului. Despre acest nivel de viață e un este cerc vorba. vicios din care se poate ieși? Da. Se poate ieși dacă părinții sesizează că e o problemă cu copil. Cred că mulți sesizează, doamna profesor. Da, sesizează că e o problemă cu copilul și să știți că de multe ori o pun pe seama copilului. Și vin în cabinetul de consiliere și spun, haideți să vedem ce facem cu copilul, că e o problemă cu el. După primele discuții, ne dăm seama că de fapt e o problemă în spate. Da? Comportamentul copilului trebuie explicat ce e în spatele lui. Da? De ce acest copil nu mai vrea să vină la școală, este nervos? De ce e irascibil? Și sunt foarte multe cauze, vă dați seama, sunt mulți factori, dar unul este acesta de vrea să stea cu părintele acasă. Și uneori le spun, da? Sunt copii care exprimă lucrul ăsta deschis. Vreau să fiu și eu cu tine, unii chiar își doresc să ia la serviciu cu ei, să nu mai stau cu bona, pe care de multe ori chiar în cabinet le prezintă ca bunici și eu aflu foarte greu care e de fapt dinamica în grupul familial. Pe de altă parte, să recunoaștem, și sunt convins că sunteți și dumneavoastră de acord cu mine, părinții nu pot nu-și permit să-și lase serviciul ca să petreacă mai mult timp cu propriul copil sau să renunțe la un loc de muncă bine plătit, dar care îi solicită foarte mult, inclusiv ca durată de timp, și să meargă către un alt loc de muncă, unde programul este mult mai scurt, dar în 100% din cazuri, mă tem, salariul, venitul este mult mai mic. Adică undeva tot nu se întâlnesc lucrurile, undeva tot trebuie să sacrifici ceva. Bun, asta este situația, din păcate. Există vreo soluție pentru acești părinți să recupereze cumva din acest timp
pe care nu pot să-l petreacă cu acești copii, care, când și cum și unde? Să știți că este foarte ușor să ne plângem de timp. Dar este teoria asta că fiecare are 24 de ore, da? Nu există mai mult timp. Ce facem cu el însă? Timpul acela de calitate de 30 de minute petrecut cu copilul seara, cu o poveste. Copiii spun, săptămâna trecută o fetiță, într-un joc, a apărut o imagine cu un bărbat, cu o umbrelă uriașă, oricum ploua afară, și sub era și o fetiță mică. Și plecând de la acea imagine, discutând, bineînțeles că ea a spus, știi, pe mine tatăl meu nu mă protejează așa. Adică ce vrei să spui? Nu ai umbrelă? Nu pleci cu tati de acasă? Nu. Vreau să spun că dacă mă duc seara la el și stă pe tabletă, îmi zice, du-te și că n-ai învățat prea bine tabla mulțirii, du-te și mai repet-o. De Deci ce spune acel avea... tată acest lucru? Pentru că, într-adevăr, e îngrijorat că copilul lui nu a învățat bine tabla înmulțirii sau e atât de obosit încât nu mai poate să stea să mai răspundă întrebărilor, uneori săcăitoare, din punctul adulților de vedere, ale copilului. Știți că mulți poate lucrează și de acasă, pe laptop, da? Au sarcini și le iau și acasă. Copilul nu înțelege asta. Copilul înțelege doar că a fost refuzat. Sigur. Și copilul are o suferință. Deci el percepe totul la nivel emoțional la vârsta asta. Dar nu poate să învețe împreună tabla mulțirii cu copilul? Păi dacă tatăl nu are timp? Poate să-i zică, așteaptă 5 minute, da? Și apoi îmi fac timp pentru tine. Nu să o trimită, pentru că copilul e în clasa a doua. Este o fetiță foarte sensibilă, de asta a și venit în cabinet, plânge foarte ușor din orice și atunci s-au sesizat ce se întâmplă cu copil. Dar copilul petrece într-adevăr timp foarte puțin, v-am spus, stă până la 6 în școală. Ce spune tatăl acestei fetițe? Ce spune mama acestei fetițe? Mama a venit cu copilul. Tatăl nu spune nimic pentru că nu e de acord cu această consiliere. Că este și asta. Sunt părinți care sunt reticenți, pentru că nu înțeleg că, de fapt, consilierea asta școlară, educațională, nu arată că este o problemă gravă. Poate să prevină ce se întâmplă cu acel copil mai departe, de fapt. Poate chiar până în viața de adult. Fetița se poate închide în ea, este greu să comunice și tatăl are un rol foarte important pe partea de încredere în sine, pentru orice copil, cu atât mai mult pentru o fată. Da, există... S-a tot vorbit despre lucrul acesta, dar nu sunt foarte convins că lucrurile stau chiar așa. Modelul pentru fetiță este tatăl și dă și încredere, cum a spus dumneavoastră, da, și siguranță. Băieții sunt mai apropiați de mame. Se va reflecta, de fapt, și în relația ei de mai târziu în cuplu. Și la băiat la fel. Sigur, este modelul cel mai important. Cât de important este ca acest timp pe care copilul are nevoie să-l petreacă cu părinții, să-l petreacă cu ambii părinți, nu cu unul sau cu celălalt în funcție de disponibilitate, iertați-mi cuvântul, chef, timp, că muncesc oamenii foarte mult. Dacă cumva dezechilibrează cumva această educație a copilului, felul în care el se dezvoltă afectiv, faptul că petrece timp doar cu mama și tatăl este foarte absent pentru că muncește foarte mult, vine târziu. Vă rog. Am acum un caz cu 2 copilași, un băiat și fată, dar fata simte mult mai mult lipsa aceasta a tatălui. Mama oricum are tendința aceasta de a oferi mai multă afectivitate, este normală. De a fi o cloșcă, cum ziceți noastră. Și atunci merge mult pe stilul supra-protejării. Da? Lipsește partea cealaltă de autoritate. Tatăl este cel care limitează niște, pune limite, stabilește mai bine regulile. Este însă grav dacă mama spune, lasă că o să vezi tu când o să vină tatăl, atunci când copilul nu ascultă. Sunt multe situații de genul ăsta, multe cazuri. Și vin și spun, nu știu ce să mă mai fac cu copilul meu. Din discuții și observând, bineînțeles, cum comunică. Da, în prezența mea,
prin jocuri, că asta fac în cabinet. Cu copii atât de mici, ei nici nu pot, nu-și dau seama, nu conștientizează de fapt ce se întâmplă. Și povestesc cam tot ce se întâmplă în casă de altfel, dar e confidențial, ca în orice cabină de consiliere psihologică. Și mama este foarte protectivă, este foarte afectată de fetiță care are aceste probleme la clasa pregătitoare. Cele mai mari probleme sunt la clasa pregătitoare, v-am spus de la ce, pentru că acolo sunt reguli. Spune, lasă că vine tatăl de la serviciu, că oricum aduce bani. Este această familie în care mama și-a lăsat serviciu pentru copii. Da, nici atunci nu este foarte bine. Nu e o soluție. Nu este o soluție. Trebuie găsit un echilibru. Și între părinți trebuie găsit un echilibru. Dacă mama joacă acest rol de supraprotecție, tatăl pe cel de autoritate, copilul este confuz. Se întâmplă uneori, ieri o mămică îmi spunea, știți, după ce discut cu noastră îmi dau seama ce am greșit. De multe ori îl contraziceam pe soțul meu chiar de față cu copilul. Da, este o greșeală. O mamă supraprotectoare. Așa. Un tată autoritar, să spunem, autoritar. Okay. Sau absent. Dacă vreți, puteți să ramificați explicația către cele două situații. Dezechilibrează felul în care se raportează copilul la cei doi părinți, astfel încât ajunge la un moment dat, și o să vă rog să ne explicați această frază, să spună: o iubesc mai mult pe mami decât pe tati. Se poate ajunge la o situație de genul acesta cu o mamă de acest gen și cu un tată de celălalt gen, la cealaltă extremă, sau absent? Sunt doar niște cuvinte pe care le spune copilul fără foarte multă greutate din punctul lui de vedere, sau într-adevăr s-a produs un dezechilibru care nu mai poate fi reparat? Să știți că de fapt e un paradox. Copilul îl iubește foarte mult pe cel absent pentru că îl dorește. Este foarte dor de tatăl absent. Spune, o iubesc mai mult pe mami? Cu siguranță. Simte nevoia să vorbească mai mult decât de cel absent. Dacă e vorba de o separare, dacă e vorba de tatăl care pleacă și lucrează într-o misiune sau delegat chiar în străinătate, da, vorbește mai mult decât cel absent. De exemplu, e primăvară, da? O fetiță mi-a povestit zilele trecute, luni, despre iarnă. Despre cum a fost ea cu tatăl ei în vacanța de iarnă, că atunci a avut timp, că probabil a fost mai mult timp liber, și cum a tras-o cu sania repede și ce bine a fost. Deci i s-a întipărit acea, știți, că adult păstrezi aceste amintiri și îți apar, da? Ca flash-uri, pentru că sunt foarte puternice emoțional. Citeam o poveste foarte interesantă zilele trecute și, sigur, poate să fie încă un exemplu pe lângă cele pe care le dați dumneavoastră. O poveste care m-a impresionat într-un fel foarte mult. Un copil care deja a trecut prin niște ani de școală povestea, gândindu-se la părinții săi, despre felul în care despre amintirile legate de tată. Un copil care își aduce aminte foarte puține lucruri bune legate de tată. Poate un moment când, apropo de vacanța de iarnă, au ieșit împreună afară cu sania sau l-a luat în brațe într-o anumită împrejurare și cam atât. Un tată foarte absent, uneori, alteori poate agresiv. Ce vă spune o situație de genul acesta? Cred că e crud, dureros, de o traumă, trist, de fapt, ca un copil să aibă atât de puține amintiri bune, frumoase, legate de unul dintre părinți. Copilul se simte incomplet. Și e o traumă, de fapt, dacă are asta. Deci va trebui să facă psihoterapie, nu-i de ajuns consilierea. Psihoterapia urmărește niște etape și sunt atât de multe feluri, da? E un evantai destul de larg, depinde care îi se potrivește. Copilul acela are o rană și trebuie cumva să o înțeleagă, se simte neiubit, chiar dacă mama s-a străduit foarte mult să țină și locul de tată. Da. Cum se întâmplă de multe ori în familiile asta este din jurul nostru. Derutant uneori pentru copii.
apar din ce în ce mai mult, din ce în ce mai frecvent situațiile în care părinții, unul dintre ei, de cele mai multe ori amândoi, sunt obligați din cauza sărăciei, a lipsei de perspective și de locuri de muncă în această țară, să plece departe de casă. Nu își pot lua copilul. Copilul rămâne cu bunicii, cu veri, cu mătușă și așa mai departe. Sau cu o nașă, am avut cazuri. Cu o nașă. Bun. Părinții trimit bani. Trimit bani, cadouri, lucruri frumoase, dar nu sunt aici. Nu sunt prezenți. Cât de mult rău face unui copil o astfel de situație? Foarte mare rău. Uneori nu se mai poate recupera. Uneori nu se mai poate recupera. Nu, am avut cazuri. Sunt triste. Ce înseamnă asta? Uneori nu se mai poate recupera. Au fost mame. Vreau să vă spun că uneori eu îmi depășesc atribuțiile cumva din fișa postului și trebuie să o fac. Am avut un caz acum câțiva ani, în Spania lucra mama. Fetița era și în clasa 5-a, era o trecere foarte mare. Cât a fost în clasele 1-4, se atașase de doamna învățătoare. Avea de acolo afecțiunea. A crescut, i-a fost foarte dificil să se adapteze la ciclul gimnazial, pentru că aduce foarte multe schimbări și nu avea suport afectiv. Și a trebuit să o contactez pe mamă ca să o fac să realizeze ce dramă trăiește copilul. Copilul a fost adus la mine în cabinet de doamna dirigintă care a sesizat că se întâmplă ceva cu fetița. Amândoi părinții erau plecați, mama în Spania, tatăl în Italia. Da, îi trimiteau bani, era bine îmbrăcată, dar suferința ei era foarte mare și am contactat-o pe mamă prin internet ca să pot să discut, să-i transmit adevărul, pentru că acea nașă, în grija căreia era foarte încântată de banii trimiși pentru masă, pentru altele și cam atât făcea. Altfel era foarte autoritară, fetița ajunsese să vorbească doar cu mine, pentru că doar în mine mai avea încredere. Era pedepsită, trimisă în camera ei să stea acolo, care de toate. Partea asta materială, copiii nu-și dau seama de asta, de valoarea. Sigur, nu îmbrățișează, nu învelește noaptea când... Mama, nu învelește mama, poate învelește altcineva. Când îi doare piciorul, să spunem. Îi tratează, da? Dar afecțiunea lipsește. Mama aceasta a conștientizat, dar nici eu nu m-am lăsat. Stăteam și seara pentru că ajungea târziu, era diferența de fus orar de vorbă pe internet și a venit, a făcut în așa fel încât și și-a luat copilul. După o absență de câți ani? De 1-2 ani. Vin, de obicei vin de sărbători și cam atât. Dar acum, doamna profesor, există aceste telefoane, tabletele, Minunat. conexiune la internet. Ne putem vedea cu oricine pe partea cealaltă a planetei, la orice oră, oricând, oricât. Copilul se poate vedea cu părinții lui internet. Se vede. Ajută asta sau ajută. Nu este nici pe departe? Ba da, ajută faptul că poate să-l vadă, da? Că poate să vorbească, să-i audă vocea. Dar dorul rămâne. Da. Ce poate să facă școala, învățătorul, profesorul, dirigintele, educatorul, psihologul, cum sunteți dumneavoastră, specialistul? Cât de mult poate să ajute un copil care are probleme de genul celor pe care le-ați enumerat dumneavoastră? Poate să ajute. Pentru că se spune, de multe ori ați văzut și cred că știți, cam dau vina unii pe ceilalți. Școala pe părinți, părinții pe școală. Asta vreau să spun. Poate să ajute când există o echipă. Când toată lumea lucrează împreună pentru copil. În interesul acelui copil. Copilul simte asta. Când se creează tabere, rezultatul este foarte mic sau poate chiar zero. Este trist că în ultimii ani sunt probleme în care se creează aceste tabere. Nu se comunică atât de bine la nivel
la nivelul ăsta de relaționare, da, școală, familie. Pentru că fiecare crede că știe să facă educație. Există și extrema cealaltă. Unii viitori părinți, oameni care se gândesc să aibă un copil, își doresc să aibă un copil, dar se codesc foarte mult, stau foarte mult pe gânduri, pentru că se tem că nu știu să-și crească, că nu vor ști suficient de bine să-și crească, să-și educe copilul așa cum ar trebui, astfel încât acel copil să evolueze armonios, să fie un copil așa cum ar trebui să fie. Să fie un copil fericit, aș Copil zice eu, fericit, de sigur fapt. că da. Cât de justificate sunt temeri de genul acesta din partea din partea acestor tineri, viitori părinți? Temerile lor sunt justificate pentru că au acum o viață și cu siguranță un copil schimbă un pic viața, poate chiar radical. Trebuie să te mulezi pe viața copilului. De fapt, noi le cerem copiilor să se adapteze la viața noastră. Aici este greșeala. Noi, adulții, trebuie să ne adaptăm la viața copilului. Și să știți că sunt lucruri foarte simple. De exemplu, nu vorbesc cu un copil din picioare, mai ales când am ceva foarte important să-i transmit. Pentru că eu sunt un uriaș pe lângă el. Nu? Din start mă percepe eronat. Și mă așez cu el, pot să-l privesc în ochi, da? Îi zâmbesc. Deja contactul s-a stabilit la nivel emoțional, ceea ce are nevoie să se simtă în siguranță și apoi încep să vorbesc cu el. Revenind la acești părinți, nici eu nu sunt părinte, asta ca să știți. Și mă întreabă părinții când fac workshop-uri, când am consiliere de grup cu părinții și le spun că normal acolo m-au chemat în calitate de specialist, nu în calitate de părinte. Este foarte dificil, dar părinți perfecți nu cred că există. Cred că asta e problema. Dacă ne dorim să avem copil perfect, să fim un părinte perfect, nu există. Nu există părinte care să nu vină supărat acasă sau nervos. Dar poate să existe un părinte care să-i spună copilului când intră, știi, astăzi mă simt un pic cam obosit, sunt cam nervos, nu prea am chef să ne jucăm. Sau, hai, lasă-mă să mă odihnesc. Deci poate să-i comunice. Nu doar când copilul vine și cere sau întreabă ceva, să țipe. Știți de ce țipă? Pentru că la serviciu n-a putut să țipe. Acolo ar fi fost dat afară, nu? Acasă ne simțim bine, suntem la noi și ne manifestăm ca atare. Se cheamă comunicare asertivă. Asta trebuie să o învățăm, de fapt. Unde o învățăm? O învățăm la cursuri. Cine? O învățăm la cursuri. De la specialiști. Eu o fac. Eu fac un opțional de dezvoltare a abilităților de viață, într-adevăr cu puține clase, cu clasele problemă, cum s-ar zice, de fapt. Sunt foarte bune aceste cursuri. Părinții pot să o facă la workshop-uri și la cursuri de parenting, cum spuneam. Chiar înainte să învețe să aibă un copil. Pentru că asta facem noi românii. M-ați întrebat la început ce cred eu că e diferit. Noi suntem obișnuiți să tratăm. Când nivelul este foarte ridicat cu problema. Vrem să tratăm și atunci repede, dacă se poate. În cât timp poate să-și Dacă se repare poate așa, ar fi comportamentul? minunat. În cât timp? Foarte mult. În cât timp l-a avut? Da? În cât timp l-ați neglijat? Despre În asta atâta este timp vorba. se poate învăța, probabil. Da. Se poate. Se poate. Dacă vorbim de părinte bun sau mai bun, poate. Se poate face. Să știți că e o deschidere, de aceea am zis că sunt optimistă. Vin în cabinet părinții împreună. Chiar dacă sunt divorțați. Asta pentru că și eu îi invit. Și vreau să-și asume rolurile foarte bine, să înțeleagă, mai ales să-și asume schimbarea. Schimbarea a fost, și copilul trebuie să înțeleagă asta într-un divorț, de exemplu, schimbarea a fost la nivelul relației de cuplu. La nivelul relației de părinte-copil ar trebui să nu existe nicio schimbare, de fapt. Pentru că va fi părinte toată viața. Da.
Știți cum se întâmplă tot mai des, aud în jurul meu? Părinți care își pleacă cu copiii în mașină dimineața la 7, la 8, înainte de a se duce la serviciu, îi duc la școală. După aia aleargă prin București și sunt convins că și prin alte orașe din țară, să ia de la școală, să-i ducă la tenis, să-i ducă la balet, să-i ducă la pian, să-i ducă la curs de limba japoneză. O nebunie. Foarte Obosesc eu doar ascultând o astfel de enumerare în chestiuni legate de un program pe care mulți copii astăzi din România îl au. Sigur că părinții își doresc să îi asigure toate posibilitățile copilului, să facă din el un superstar dacă el are deprinderile și calitățile necesare. Cum Dacă vedeți, le are. Uneori copilul nu le are. Cum vedeți asta? Exact. Este trist asta. Timpul acela în care el se joacă, cum vrea el, este prețios. Atunci se dezvoltă armonios. Este o supraîncărcare a unui program. Părintele face eforturi foarte mari să alerge de colo până și acolo. financiar, este îngrozitor Financiar, de scump. bineînțeles. Și după aceea, dacă nu are copilul rezultate, îi reproșează copilului că am dat atâția bani pentru tine acolo și tu nu mai vrei. Da, este foarte trist. Un copil are nevoie de pauză. De pauză în care să se joace cu o foaie de hârtie și să creeze ceva pur și simplu. Copilul acela cu siguranță nu va ajunge nici cel mai mare tenismen dacă merge doar la tenis, dar mai merge și la engleză și germană și toate astea. Mai merge și la pian într-un alt timp și sunt mămici care spun, dar are rezultate, a avut chiar și audiție și s-a descurcat foarte bine. Copilul devine trist sau irascibil. Poate nu spune, pentru că nu vrea să-și supere părintele, da? Să-l dezamăgească și nu îi spune, nu mai pot. Alteori chiar spun, dar nu sunt ascultați. Face karate, da? După ce face karate, face un pic de pauză, așa cât să-și mănânce un sandwich, să zicem, și trece la ora de engleză. Acolo trebuie să fie la fel de atent, la fel de bun. Nu are cum să meargă. Cu toate. Și cu toate bine. Se cere foarte mult. Părintele modern, că despre acesta este vorba, da? Care își permite oarecum financiar toate aceste activități extrașcolare. Și dacă nu-și permit unii, fac unii fac eforturi foarte mari, așa cum fac, cum ziceați, cu aceste telefoane și alte gadgeturi. Nu sunt bune. Fac eforturi poate ca să ajungă la un nivel, să se situeze la un nivel social. Știți că o fetiță mi-a spus, știi de ce face mami asta? După aia o sună pe prietena ei și îi spune, uite, am fost acolo și a luat premiul întâi. Eu nu mai vreau să mă duc. Dacă data viitoare nu mai au premiul întâi, o să se rușineze cu mine. Este mai mult de... Eu nu am pregătirea dumneavoastră, nu am motive să explic sau să justific o atitudine de acest gen. Dar cum să nu-ți dorești ca atunci când ai un copil să ajungă superstar, să spunem, să te poți lăuda cu el, să te bucuri pentru performanțele lui? Ce e rău în asta? Nu e rău nimic. Este rău atunci când copilul dă semne de supra-solicitare, de oboseală. Sunt copii care pot să aibă, medicii spun asta, și eu când observ un copil și aflu, îl trimit mai departe la specialiști, că nu sunt specialistă în orice, nu? Ajung în oboseală cronică. Ajung foarte agitați, au probleme cu somnul, tulburări de somn, irascibili. Nu mai reușesc la școală să fie atent la atâtea activități în afara Începe școlii. să scadă performanța școlară? Scade performanța, concentrarea atenției. Părinții vin și zic, ce să-i mai fac? Să-l lăsați, să se odihnească, să iasă afară, să se joace în parc, de orice. Nu contează. Să nu se joace organizat neapărat. După program. După program, da. Exact. După listă. După liste. Mai este și altceva? Întreb. Și vă rog să ne explicați și lucrul ăsta.
nu cumva sunt și părinți care, printr-un astfel de program foarte încărcat, la care îi obligă pe copii, prin astfel de lucruri pe care îi le oferă, încearcă cumva să-și aline niște neîmpliniri, neajunsuri, lipsuri din propria copilărie, că n-a putut să meargă la o școală bună, n-a putut să ia cursuri, lecții de pian, orice altceva. Da. Sunt niște nevoi de Să fapt ale ajungeți părintelui. voi, mamă, ce n-am putut eu să fiu. Da, asta este. Sunt niște nevoi ale părintelui neîmplinite atunci când era copil și încearcă să și le împlinească, de fapt, fără să fie atent la propriile, la nevoile copilului, nu la ale sale. Sunt mulți părinți care fac asta. Nu-și cunosc de adevăratele copii. Trebuie să meargă neapărat pe Mate Info, să se facă programator. Dar copilul acela realizează, fără să fi mers la niciun curs, realizează niște lucrări artistice uimitoare. Da? Și când spun, ar fi mult mai relaxat dacă merge acolo. Da, dar ce să iasă din asta? Am avut chiar o situație, copilul a suferit foarte tare, dar este o mamă psiholog, da? Băiatul în clasa 11-a vroia foarte mult să vină la niște activități ale mele de dezvoltare personală pentru vârsta adolescenței, iar mama nu l-a lăsat și i-a zis, așa îmi spunea el, cum să-mi zic așa ceva, dacă te duci acolo, să nu mai vii acasă, o să fii muritor de foame, că vrei să te faci psiholog. Și el mă întreba, chiar sunteți muritor de foame? Zic, nu. Dacă îți faci meseria cu bucurie, cu plăcere, nu ai cum să mori de foame din asta. Dar mama probabil că avea niște neîmpliniri în profesia dumneavoastră sau poate chiar nu și-o dorise. Și atunci a transferat-o pe sau nu era potrivită să facă această Nu era potrivită, nu avea aptitudini pentru asta. Lucrurile. Despre aptitudini, să știți că în școală acum, la clasele, de exemplu, a 8-a, lucrăm pe niște teste care sunt la nivel online pe o platformă și este foarte bună acea platformă. Am făcut eu niște cursuri acum 2 ani, alți specialiști le-au lucrat și alți psihologi, da? Mult mai pregătiți și pe partea asta de diagnostic, da? Copiii sunt foarte încântați când le fac. Pentru că își dau seama, după aceea se face o potrivire între personalitatea lor, între aptitudinile lor și interesele profesionale. Și pot apoi să-și aleagă, da? Da, dar eu, să spunem, doamna psiholog, tatăl acestui copil... Nu vreau să se ducă la arhitectură. Tatăl acestui copil spune așa, da. Nu vreau să facă arhitectură sau nu vreau să se facă cântăreț, să spunem, vreau să se facă avocat sau să studieze finanțe. Da, sunt cazuri foarte multe. Multe. Știți că avem și noi, da, prieteni care au făcut asta, că de mult noi ascultam în mare parte de părinți. Era o altă, cum ați spus, în 89, da? În 89 eram în clasa 8-a. Dar mi-am ales, și eu am făcut școala normală de învățători, că mi-am ales, eram învățătoare de mică, îi puneam pe toți colegii mei, pe toți vecinii la lecții. Părintele acesta poate să vină în cabinet, îl aduce copilul, fiind un cabinet școlar, vine uneori pentru că e în interesul lui, da? Și ajunge să vină. Pot să-l conving că îi face rău copilului. Da? Și la un moment dat știți ce poate să facă și știți că s-a întâmplat. Face facultatea asta și pe la 30 de ani își dă seama că nu se mai simte bine și se reorientează. Uneori e târziu, dar e bine și atunci, dacă îți dai seama că faci ceva în care nu te regăsești. Am cazul exemplul unui prieten destul de apropiat care a făcut finanțe, are undeva pe la 37 de ani, dar a făcut finanțe pentru că familia l-a obligat, pentru că o familie de finanțiști, și spune că și acum îmi pare rău că nu l-au lăsat părinții să facă design de mobilier. Și vrea să-și lase meseria și să plece din țară să studieze designul de Eu am mobilier. un verișor care chiar a făcut la 37-38 de ani și să o ia de la capăt. A lucrat 15 ani într-o bancă. E o suferință. După care
s-a reorientat și face design de mobilier. Nu cred că vorbim despre aceeași persoană, dar vedeți că sunt situațiile este un verișor nu al meu puține. care a avut această îndrăzneală pentru că nu se simțea la locul lui acolo. Nu e ce își dorește. Da, într-un mediu de birou rigid și mai ales dacă ai un talent. Despre arhitectură vorbeam cu o fetiță săptămâna trecută, a venit de clasa 8-a. Mama este de acord, tatăl nu este de acord. De multe ori pentru că vor să urmeze această linie, da, profesională a familiei, să meargă pe partea de finanțe, bănci, să meargă sau pe partea de drept, de avocat, sau pe partea de medicină. Da. Da. Sunt cazuri. Este greu de ajuns la sufletul acestor oameni, dar nu e imposibil. Dacă își vor copiii fericiți. Da. Mai avem 5 minute, poate chiar mai puțin. Vreau să vă rog să vorbiți puțin și despre această chestiune. Am mai spus-o, eu sunt născut și crescut și educat în alte vremuri, diferite de ce se întâmplă astăzi. Îmi amintesc foarte clar un lucru pe care nu prea îl mai văd astăzi. Felul în care mama mea îmi citea povești. Nu văd, nu aud decât foarte rar în jurul meu despre părinți care citesc povești copiilor lor. Mi-aduc aminte că atunci când ascultam poveștile citite de mama, o întreagă lume se construia în mintea mea absolut minunată. Și sunt convins că a lăsat niște urme foarte bune și că au fost niște cărămizi pe care s-au construit și alte lucruri mai târziu. De ce nu mai citesc astăzi părinții povești copiilor lor și cât de mari sunt, dacă există, golurile pe care le lasă această chestiune în mintea și în felul în care se dezvoltă copiii? Poveștile sunt în primul rând terapeutice, asta e dovedit și sunt foarte importante. Ce povesteați mai devreme, de fapt, copilul transferă cuvintele noastre în imagini, pentru că are o imaginație foarte bogată. Da. Exact. Creează chiar și cu două hârtiuțe, cu două bețe, construiesc o lume întreagă. Exact. Sigur. Asta mă face, de fapt, foarte fericită, să știți. Lucrând cu copiii, mă simt tot timpul foarte bine. Este trist că părinții nu-și fac timpul ăsta pentru citit. De fapt, ăsta ziceam eu că ar fi timpul ăla de 30 de minute de calitate în familie, seara. Seara, când s-au așezat în pat, o carte pe care o vrea copilul și pe care o poate înțelege și nu trebuie neapărat să vorbească copilul. Mama, citind poveștile, transferă acele emoții prin voce, prin căldura vocii. Trebuie citit de când se naște copilul, poate chiar de când este în mamă. Am auzit situații de genul ăsta, foarte puțin e adevărat, de viitoare mame însărcinate care le citesc povești copiilor din burtică. Cu siguranță. Mi se pare un lucru atât de frumos. Este frumos și să știți că le dă lor o stare de bine. Și se conectează, de fapt, cu copilul. Asta e foarte important. Ăla era timpul. Timpul de calitate. Da. Mai avem doar un minut, doamna profesor. Sigur că toată tema asta este una atât de vastă încât nu o putem epuiza nici măcar într-un serial fluviu. Dar am atins câteva lucruri. Poate abordăm și în altă întâlnire, dar poate ne vedem să abordăm și alte chestii. Și alte teme. Dar pentru ultimul minut, v-aș ruga, ce simțiți nevoia să le spuneți părinților? Poate un lucru pe care îl spuneți tuturor părinților care vin la dumneavoastră, pentru că au o problemă sau mai multe, de un fel sau de altul, cu proprii copii. Un lucru pe care poate îl spuneți tuturor. De fapt, singurul lucru important, copilul trebuie să știe că îl iubești prin cuvinte, prin îmbrățișări, prin timpul pe care îl acorzi, prin atenția oferită, prin ascultare. Doar să stai să-l asculți. Nu ce ai făcut la școală, bine, nu ce notă ai luat, ci cu ce prieten te-ai jucat astăzi. Cum te-ai simțit, când te-ai simțit fericit azi la școală, la ce oră.
Așa putem să vedem, de fapt, care sunt aptitudinile copilului, că atunci e fericit când face acea activitate. Să le arate iubirea prin foarte multe feluri. Copiii citesc iubirea pe fața noastră, prin zâmbetul nostru. Da, ce lucruri frumoase ne spuneți. Ar fi bine să le ținem minte și să ne gândim la ele foarte mult, nu doar când suntem cu copiii, nici nu costă bani, dar să ne gândim la ele mai ales când nu suntem cu copiii și să încercăm să îndreptăm ce se poate îndrepta. Mulțumesc foarte mult pentru această discuție minunată și foarte interesantă, doamna profesor. Vă rog să mai veniți, să vorbim și despre alte lucruri. Cu bucurie o să vin. Mulțumesc, doamna profesor psihopedagog Ionela Stan. Ne oprim aici cu această discuție. Vă așteptăm la o nouă dezbatere. Toate cele bune! Urmăriți emisiunea Puncte Cardinale la Realitatea Plus. Bun găsit la Puncte Cardinale, sunt Mariana Zverianu.